Ce rădăcini frumoase! Dragi prieteni grădinari, vă arăt astăzi cum fac repicarea tomatelor, cu ce și cum le tratez pentru a crește sănătoase. Și vom vedea împreună și evoluția lor până aproape de plantarea în solar. În paralel, testez și o metodă nouă, metoda melcului, pentru semănat și repicat. Grădina BioLegumix. Inspirație pentru grădinarii amatori. Acestea fiind tocmai bune pentru repicat, adică au două frunzulițe adevărate, suficient de bine formate și aici în vasul în care eu le-am semănat au început să se atingă între ele și deja concurența e mare, probabil că nici nutrienți nu prea mai sunt și e momentul foarte bun să le repicăm. Ca să nu induc pe nimeni în eroare, o să pun pe ecran datele când am făcut operațiunile și astfel se va vedea și vârsta răsadurilor în diferite momente. Vă spuneam recent într-o postare că sunt în căutare de soluții pentru a avea și noi roșii mai devreme în solar. E vorba de solar neîncălzit, nedublat, simplu, așa cum este orice solar al unei familii normale care produce pentru propriul consum. Și pentru asta am început răsadurile de roșii de vreme, am semănat pe 10 februarie, cu scopul de a fi suficient de mari pentru a le putea planta în solar pe la sfârșitul lunii martie, cu 2-3 săptămâni mai devreme decât de obicei. În funcție de vreme și de temperaturile din solar, le voi proteja și voi încerca să le ofer cele mai bune condiții pentru o dezvoltare armonioasă. An de an am avut producții foarte frumoase și v-ați minunat mereu de roșiile mele din solar crescute organic. Noi locuim în zonă de deal cu expunere nordică, altitudine 176 de metri, deci avem o climă ceva mai aspră decât la câmpie și mai blândă față de zona montană. Vreau să vă arăt astăzi cum fac repicarea tomatelor, cu ce și cum le tratez, ce le administrez și vom vedea împreună și cum evoluează tomatele semănate prin noua metodă de obținere a răsadurilor pe care o testez acum, metoda melcului cu semințe. Folosesc pentru repicare turba specială pentru repicat. Este liberă de boli și de dăunători și are nutrienți speciali pentru această fază a răsadurilor. La aceasta adaug 10% perlit pentru un substrat mai afânat care menține mai bine umiditatea și mai adaug și 5% vermicompost, un amendament produs de râme care asigură o creștere mai viguroasă, un sistem radicular sănătos și o mai bună rezistență la boli și la condiții de stres. Pentru a repica tomate folosesc o tavă cu 24 de celule, pentru că plantele trebuie să aibă loc să se dezvolte cât mai bine și cu tava le și transport foarte ușor. Cel mai bine e ca alveola sau vasul în care avem răsadurile să nu fie udate prea de curând, ca să iasă ușor balotul de pământ din tavă sau din pahar. Iată, cam așa arată. Acestea sunt rădăcinile. Nu sunt exagerat de bine dezvoltate, dar se văd, da? Sunt vizibile și oricum plantele nu mai au loc. Și ce facem? Separăm ușor fiecare plântuță în parte, încercăm să păstrăm cât mai mult pământ pe rădăcini, iar acum pur și simplu luăm planta și o adâncim în substrat până la frunzulițe. Deci am făcut o gaură cu degetul, am luat planta, am așezat-o, am adâncit-o și am presat-o aici. Și o să vă arăt acum o altă metodă. Facem gaura, luăm planta, o așezăm pe pahar și o presăm puțin de tulpiniță și înghesuim aici toată rădăcina. Este o altă metodă, în felul acesta o introducem puțin mai adânc și planta se va aprinde la fel de bine și va dezvolta rădăcini în continuare. Asta este metoda cu buclă și asta este metoda simplă. Tomatele au calitatea de a dezvolta rădăcini și pe tulpină și atunci, dacă noi adâncim răsadul în interiorul celulei, vor apărea rădăcini suplimentare și pe tulpina pe care am îngropat-o în substrat.
Și pornind de la această idee, m-am gândit că n-ar fi rău să vedem cu ochii noștri acest fenomen și cu ocazia asta să testăm și metoda melcului pentru repicarea răsadurilor. Și iată care este experimentul pe care îl propun. Vom face un melc în care vom repica toate aceste plante care au rămas. Și vom putea să facem o comparație cu cele pe care le-am repicat în dita mai celulele alveolare și vom putea vedea mult mai bine, așezând plantele aici frumos, o să vedeți, cum se dezvoltă aceste rădăcini pe tulpină, așa cum se spune. Pentru că în momentul în care le pui în celule, când le scoți să le plantezi, nu mai stai să te uiți. S-au făcut rădăcini pe tulpină sau sunt doar vorbe. Îl luăm de aici și îl așezăm frumos până la cotiledoane, da? Are loc suficient. Mai departe. Și la fel le așez pe toate, la o distanță potrivită și cu eticheta corespunzătoare soiului, ca să nu le încurc. Voi mai completa cu puțin substrat pentru că vreau să aibă suficient aici ca să se dezvolte. Și acum începem să rulăm. Am văzut această metodă pe internet și am explicat recent într-un videoclip cine este autorul ei, în ce constă această metodă, care sunt avantajele și faptul că testez și eu să văd dacă funcționează pentru noi. Canalul meu este un loc în care veți găsi o mulțime de experimente, pe lângă variantele clasice de cultivare. Sunt în căutarea de soluții, grădinăritul mă pasionează și mi-am propus să experimentez tot ce îmi trece prin cap și multe soluții pe care le găsesc pe internet, date ca fiind soluții minune. Eu nu vă propun soluții minune, ci soluții dovedite științific sau bazate pe experiența personală. Aici, în partea de jos, pun melcul într-o pungă ca să nu curgă pământul și urmează udarea cu soluția cu extract de vermicompost, prima dată după repicare și apoi din 2 în 2 săptămâni revin cu această udare. A urmat o perioadă bună cu soare mult, căldură și lumină perfectă pentru dezvoltare. Ca urmare, uitați cum arătau răsadurile la 9 zile de la repicat. După ce au stat câteva zile în solar, pentru că a fost foarte cald, 20 de grade ziua, 8-9 grade noaptea, le-am adus înapoi în casă. Diferențe între soiuri există, vizibile. Fiecare soi se comportă diferit și pentru că s-au anunțat câteva zile cu ploi, așa cum spuneam, o să le fac o stropire acum cu zeamă bordeleză, 0,2%, adică am pus 2 grame într-un litru de apă și o să le stropesc pentru că în felul ăsta le mai opresc puțin din creștere. Lumina nu e foarte bună. Afară e nor, plouă și la fel va fi câteva zile la rând. Am becuri care suplimentează lumina, dar roșiile sunt tare delicate și pretențioase la lumină. Nu pot să răcesc foarte mult aerul în casă ca să fie mai frig. Va trebui să le chinui puțin așa, câteva zile până se mai îndreaptă vremea să le duc înapoi în solar. În afară de această stropire cu zeamă bordeleză, pe care o fac doar o dată dacă este nevoie, mai fac udarea o dată la 2 săptămâni cu extractul de vermicompost și tot o dată la 2 săptămâni le stropesc cu maceratul de coada calului, care, datorită conținutului de siliciu, întărește frunzele și crește imunitatea plantelor în fața atacului bolilor și al insectelor. Să vedem cum arată roșiile astea pe care le-am repicat în melc. Ia uitați ce frumusețe! Foarte mari au crescut, s-au și lungit un pic. Mie mi se pare că sunt alungite pentru că e normal să fie așa, că sunt cam înghesuite și n-ar trebui să li se atingă frunzele. Ce pot să fac acum este să deschid acest melc și să vedem ce avem înăuntru. L-am făcut experimental, mergem cu experimentul mai departe. Trag frumos de scociul ăsta și îl desfac ușor.
am aici un plus de fapt, nu mai pun asta că vreau să le separ, să le distanțez puțin pe măsură ce le deschid. Așa, să nu vă rupeți. Oh, ce rădăcini frumoase! Da, într-adevăr, lungi și frumoase. Deocamdată nu par să fi crescut și pe tulpină. Vom vedea cu timpul. Și o să vă explic ce am făcut în continuare, ca să nu pierdem timpul cu tot procesul. Am luat o folie de la un sac de mâncare de câini și am făcut un nou rulou, mult mai mare și mai înalt decât cel inițial. Am pus ruloul inițial pur și simplu deasupra, am separat răsadurile, le-am distanțat și am completat cu pământ și în sus înspre frunze, dar mai ales în jos, pentru a permite rădăcinilor să se dezvolte și mai mult în lungime. Am pus pământ și între ele și apoi, ușor, ușor, am rulat acest maxi milk cu răsaduri repicate pe care l-am așezat într-un castron ca să stea bine, să aibă stabilitate și vom urmări evoluția plantelor în acest dispozitiv în continuare. Astăzi e duminică, 23 martie. Răsadurile mele au fix 42 de zile de la semănat. Cam așa arată. Ăsta este marele melc cu răsaduri. Iar aici sunt răsadurile repicate în tava alveolară. Eu zic că arată foarte bine și prognoza arată destul de bine și în curând cred că voi avea curaj să le plantez în solar, așa cum mi-am propus. Le-am adus din nou aici, în solar. Afară sunt 12 grade, dar înăuntru sunt 17, ceea ce este foarte bine pentru răsaduri la vârsta asta. Și iată aici generația următoare de răsaduri, cele pe care le-am semănat împreună, când am arătat cum semănăm roșiile. Iată-le și pe cele răsărite în melc, semănate și răsărite aici. Eu zic că arată foarte bine, la fel de bine ca și cele răsărite în pahare. Și mai avem aici o generație și mai mititică. Sunt roșii cherry prunișoare pe care le-am pus special pentru un experiment și care vin și ele din urmă încet, încet. Și apropo de soluții practice, ce vreau să vă spun este că am prins într-un playlist care apare aici pe ecran tot felul de soluții practice, de construcții pe care le puteți face și singuri, pe care eu le-am făcut pentru grădina mea și sunt foarte încântată de ele. Îmi sunt foarte utile, marea majoritate. Vă invit să dați click și să alegeți ce vă interesează. Până data viitoare vă doresc sănătate, că e mai bună decât toate.